Ciao la toți, eu sunt Oana și ăsta este episodul 2 din vlogul de luni. Data trecută am filmat destul de târziu și era noapte. Mulți dintre voi mi-a zis că pară nu te vezi, te auzi, dar nu te vezi. Așa că m-am decis să filmez pe lumină. Am încercat să filmez de duminică, dar nu mi-a ieșit. În schimb, mi-a ieșit azi dimineață, adică acum, de la ora 8. Ce doream eu să vă spun din experiența mea de weekend. Sâmbătă a fost o zi groaznică, sau cum mai spune Dexter, din Dexter's Laboratory, this was not a fine day for science. În sensul că mie nu mi-era ok, lui Alin nu era ok, și am stat cu încă un prieten și nici lui nu era ok. Da, efectiv, deci parcă toți eram bătuți în cap. Și era sâmbătă, trebuie să fie o zi, știi, gen, it's the weekend, yay! N-a fost așa deloc. Și ne tot gândeam noi, de ce nu merge, de ce suntem triști, de ce suntem bătuți, de ce suntem posați, că e sâmbătă, adică e o zi foarte, foarte drăguță, una dintre cele mai iubite zile de către toți oamenii din lume. Nu chefuisem cu o zi înainte, nu ne trezisem prost, dar nu mergea bine. Și am gândit, după o grămadă de zile însorite, plouă, altă presiune atmosferică. Bă, să fie aia, de mă că o ploaie, adică ce poate să-ți facă o ploaie, în afară de faptul că te udă. Dar noi, oamenii, se pare că suntem foarte, foarte conectați cu natura. O să vă dau exemplu de un studiu, de data asta nu de la Universitatea Britanică, nu mai știu de unde era, dar așa. Într-o zi cu soare, un grup de oameni a fost întrebat: cum vă simțiți astăzi? Fiecare: mamă, super bine, pe o scară de la 1 la 10, 9, 8, 9, 50, 10. Wow, ce tare, mă! Alți oameni, tot în aceea zi, au fost întrebați: cum e vremea afară? E foarte frumoasă, logic, da. Și după această întrebare au venit următoarea: cum vă simțiți astăzi? Oamenii, fiind conștienți că afară e frumos și probabil că când e soare, majoritatea dintre noi ne bucurăm. De ce ne bucurăm când e soare? Că ăsta care iubesc ploaia, nici mie nu pot zic că îmi displace ploaia, dar când e soare, poți să te îmbraci mai subțire, adică nu trebuie ca fată să-ți iei 15, știi, să-ți rulezi așa ciorapii din nylon. Nu, îți iei pantaloni scurs pe tine sau o fustiță și gata, sau o rochie, pam. Nu mai trebuie să-ți iei maieu, tricou, pullover, jerseu, geacă, fular, căciulă și mănuși, plus gighete lor. Nu, poți să-ți iei niște sandale ca băiat sau ca fată, sau niște papucii foarte subțiri sau niște tenis. Deci e logic că așa. Plus că dacă e soare afară, nu trebuie să te gândești: mamă, mi se strică părul, mă ud la picioare, vai, trebuie să vin rapid în casă să mă schimb. Nu! Pentru că e soare, îți ia soarele cam 90% din griji. Așa, ok. Bun. Și au fost întrebați cum se simt după ce au fost made aware că, e vreme bună. La care ei au zis: 8,50. Se simțeau bine, dar știau că ei, dacă nu-și fost soarele, nu s-ar fi simțit așa. După care, într-o zi ploioasă, au fost întrebați aceiași oameni: cum vă simțiți astăzi? Uai, 5, 6, uai, 4, nu, groaznic. Era o zi ploioasă. Nu, unora le place, ăia sunt devianți din grup, ăia nu sunt norma, ăia sunt un grup restrâns. Așa. Aceiași oameni care au fost made aware că, afară plouă, au fost întrebați din nou: ce vreme e afară? E mohorâtă ploioasă. Ok, tu cum te simți?
aia se simțeau cam de 7-7-50 pentru că știau, bă, mie mi se pare că mă simt prost, dar de fapt e conexiunea mea cu vremea. Așa că, da, se pare că din cauza ploii noi ne simțeam foarte nașpa și presiunea atmosferică lucrează pe ceva, endorfinele noastre probabil și ele mohorâte, serotonina la fel. Ok. Am învățat, ne-am dat seama și acum vine partea a doua. Duminică. Cum credeți că ne-am simțit fiind mai multă ploaie? Ne-am simțit mult mai bine și am fost mult mai agili. Și asta poate și din legea compensației, pentru că dată e una sus, una jos, adică nu poți să mergi numai sus sau numai jos. Teoretic, astăzi am trebuit să mă simt iarăși nașpa, dar eu am vrut să resetez contorul și atunci o să mă simt bine și astăzi. Dacă voi ați avut ieri o zi de duminică nasoală, să știți că ziua de astăzi o să fie neapărat foarte bună. Dacă ați avut o duminică foarte bună și vă e frică că astăzi o să fie o zi proastă pentru că e luni, puteți să resetați contorul și să-i dați efectiv thumbs up. Să vă bucurați de această săptămână nouă și țineți minte că you're gorgeous și you're amazing. Pa!